Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt David, iar el este Robert. Râde că mai devreme am făcut un intro. Am spus că eu sunt Robert și el e David, dar nu mai contează. Astăzi o să vă arăt colecția mea de petarde. Nu o să o arătăm și pe lui Robert pentru că e similară. Pentru că avem acele Da. Vă las doar atât. Și gata. Nu mi-am cumpărat artificii, mi-am cumpărat doar petarde. Să știți doar atât, sunt multe piccolo. N-am avut de unde să cumpăr altfel de modele pentru că doar atât a avut, doar atât am găsit și am zis, bă, hai să cumpăr doar astea, că oricum o să-mi ajungă. Astăzi o să apară acest vlog și o să mai apară un vlog cu o compilație, cred că mâine o să apară, dacă încerc să-l postez în seara asta. Și o să avem, o să testăm fiecare produs de aici, câte unul din fiecare cutie, nu stăm acum să testăm toate cutiile. O să iau un trepied și o să mergem la șosea, corect? Da. Să arătăm acolo. S-am fost rar. Da. Ori pe stradă, ori acolo la șosea. În fine, hai să arătăm. Începem? Da. Bun, deci începem așa. 3 brichete. Avem așa 3 brichete, una mai bună ca alta. Asta este, n-am voie să o aprind. Da. O, dacă se vede foc. Na, așa merge la maxim. Asta este la maxim. Asta nu prea mai funcționează, că am folosit-o prea mult. Și mai este asta, care este tot antivir... Nu pot să apăs cu stânga. Asta are flacăra mai mare. Oricum v-ați prins voi. Și avem așa. Foarte multe piccolo, v-am spus. Avem niște piccolo din astea. Mini one shot. Puteți să puneți pauză să citiți, dar nu cred că știți bulgară sau habar n-am ce e aici. Se aude. Este atât de tare. Nu știu cum să vă spun eu. Se aude cu 115 decibeli. Așa. Mai avem niște piccolo Dumbo. 60 de bucăți de la Fire Show. 4 pachete. Astea 3 sunt sigilate. Iar de aici am testat 2 petarde. Să vedem și noi cum se treaba. După avem tot așa. Piccolo. Stați așa că vă arăt acum. Altele Avem 13 pachete de piccolo. Vă dați seama? Avem 13 pachete de piccolo. Acest vlog nu o să fie chiar așa lung, pentru că doar o să vi le arătăm. Și o să le scoatem și de aici, să le arătăm așa, normal, gen, știi? Știi la ce mă refer? Adică o să scoatem câte o petardă din fiecare cutie să vadă și ei. Cam astea sunt piccolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, stai să dau asta. Deci 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Adică 11 din astea și 4 pachete de Dumbum, da? Următoarele. Arătăm asta ultima, nu? Asta. Sau astea? Astea le arătăm ultimele, nu? Eu zic că toți suntem la petarde să le arătăm pe alea. În fine. Barbarossa. De 3 focuri, 58 bucăți. De la Tropic. Să revenim. Bun, așa, am pornit și blițul să vedeți. Cu 3 focuri, 50 de bucăți într-un set. Aici continuăm tot cu petarde. Eu așa zic. Sau hai că arăt ultimele. Mai avem aici un circobliț. Circobliț. Le spunem și prețul, cât am dat pe ele. Spun. Haide. Să spunem. Cam așa arată. Are este roșie, care are efect red feoni sau peoni, cum se spune. Are 17 grame, categoria P1, adică este legală. Nu se aude nimic, dar cam așa arată. Circobliț roșu. Și aici vestitele FS3. Sau fete. Eu le spun, pe FS3 sunt astea. Există și FP3.
tot de la Tropic, după cum vedeți. Deci vestitele FS3, original, după cum vedeți, de la Tropic, dar este o mică problemă. Ce an sunt? 2024. Problema o să fie prețul. O să vă spunem noi. Am văzut și prin alte părți mai ieftin, dar merge și așa. Deci un FS3 2024 cu fitil roz. Ce înseamnă asta? Adică flama de aici, O să fac efect. el are flama, cred că are 0,2 grame, iar el, habar n-am, 1,8, ceva de genul, are flamă roz. De ce are flamă roz? Cred că știți și voi de ce. Are fitilul cam micuț. Așa mi se pare. Flama de aici a dispărut și a apărut în fitil. Fitilul este foarte tare. Aici înăuntru, dacă tăiem acest fitil, stați că nu știu dacă se focalizează. Uitați. Apasă și tu aici pe telefon, fix pe fitil. Am revenit. Cam așa arată fitilul. Este foarte tare față de unul normal. Nu, Robert? Da. Bun. Și, dragilor, diseară este Revelionul. Astea vi le-am arătat. Circoblițul vi l-am arătat. Acum vreau să vă arăt niște mini one-shot din astea. Are aici un gips foarte tare. Pentru că e normal. Tot așa. Bun. Niște dum-bum. Cred că știți cum arată. Arată cam așa. Bine, asta s-a rupt hârtia, dar na. Arată cam așa. Arată la fel, dar este mai groasă decât cealaltă și mai lungă. Și totodată are și mai mult praf. Asta are, se măsoară în 120 de decibeli. Adică foarte puternic. Iar ultimele sunt Barbarossa, acestea care sunt cam așa. Are fitilul roz, nu știu dacă se vede. Da, se vede. Sau să vă arăt alta. O să vedeți care e fitilul roz. Dar poate să vă confirme și Robert. Stați. Arată fix așa. Și rămâneți aproape, pentru că diseară o să dăm cu petarde. O să vi le arătăm pe toate cum bubuie. Dar o să vă arătăm și circoblițul. Nu știm sigur. Deci nu știm sigur dacă o să apară în seara asta vlogul, pentru că eu o să-l postez pe ăsta, dar nu știu când o să apară. Eu fix acum, după ce fac outro-ul, o să-l pun. O să-l fac public pe YouTube, dar nu știu când se postează pe YouTube, pentru că nu depinde de mine, ci de YouTube. Așa că cred că mâine apare și compilația cu toate petardele de aici. Eu o să filmez diseară și cum am filmat le-am și postat pe la un 10-11 așa. Sau pe la un 12 ca să aprind și acest circobliț. Așa. Eu am fost David, el a fost Robert. La mulți ani, dragilor. Ne vedem la compilație. Pa, pa!